Tatuaj sau nu în zona buzelor? Câte imagini avem? 6. Tot timpul 6? Ok. Aoleu, nu-mi dau seama. Nu-i foarte definită în zona de sus, dar avem o culoare destul de plăcută. Poate fi tatuaj dacă am vrut să obținem un aspect natural. Tatuaj sau nu? Tind să cred că nu. Nu era, bravo! Hai, a doua imagine. Să văd, sunt curioasă. 100%, da. De unde îmi dau seama că e tatuaj? În primul rând, conturul e foarte definit, se vede clar. N-ai cum cu un creion sau cu altceva să obții așa contur definit. Da, și încă e în lucru, nu e rezultatul vindecat. Asta e în timpul procedurii, din câte îmi dau seama. Am avut dreptate, așa? Da, bravo!